Tema investigației de astăzi este Black Goo. Al 3. Conectează-te la cuvântul Black Goo și spunem care este prima informație pe care o percepi. 1, 2, 3. Cătălina? Eu am avut o senzație de tristețe, de un fel de jale așa, care mi-a venit și pur și simplu am simțit aici în gât, în chakra gâtului, ca și cum mi s-ar bloca, ca și cum ar vrea să se blocheze. Iar pe lângă acestea, acum am o senzație de imponderabilitate, aș putea să-ți spun. Atât îmi vine acum. Doar senzații. Elena? Eu văd o energie de culoare neagră care arată ca mici microparticule, adică baguri în vine continuu, să spun, dar luate la microscop, din antimaterie, ca și univers, antimaterie în vine dimensiune, nu în materie, în care formează ca un roi și intră ca o invazie în acest univers printr-o... Deci, uite, așa arată, ca un roi. Creează la un moment dat un for de... Închipuiesc când vine roiul, da? Vine așa și se creează un vortex în care intră în acest univers o frecvență de minus 300.000 poate să ajungă la marginea extremă a acestui roi, pot să zic, în care observ se pleacă de la non-gravitație până la tot ce înseamnă, am spune noi, inteligență cu minus, malefică, negativă. Este cealaltă parte și fațetă a universului cu plus, adică materia și lumina. În antimaterie, în universul și în dimensiunile reci și joase că există, nu vorbesc de acest univers, vorbesc de toate universurile, nu contează, există și spații nedescoperite de mintea umană, dar că în prezent cercetători de pe toate planetele care au dispozitive au reușit să, cum să spun, să observe și să descopere modalitatea prin care intră și aceste fisuri, ele sunt atrase exact de cea mai mică particulă de lumină. Este ca un magnetism între materia aceasta, noi spunem materie, dar dacă o atingi, poate să ia forma a ceea ce ai atins, a degetului. Înțelegi? Este o particularitate. Nici nu pot să-i spun că este materie. Pot să-i spun că ar fi și inteligență, este de fapt, sunt doar niște particule care, în contact cu materia și cu lumina, cu universul, ia orice formă. Din păcate, este frecvența foarte mult pe minus, adică este cealaltă fațetă a plusului, în care totul coexistă, doar că este nu expresia căruia, ca o invazie. Așa o se percepe, ca o invazie la
baza acestui univers când au intrat ei în universul nostru. Ți-am spus că arată ca un bug. Închipuiesc că de aici a luat orice formă de gândac sau de până a ajuns la toate formele care le știm noi de ale entităților din sferele de jos, din dimensiunile de jos, dar, cum să spun, nu ei au creat aceste entități, ci ei ocupă spațiu și când spun spațiu, mintea și nu numai, în toate. Îmi vine informația că tot ce înseamnă cu plus are și un minus și că unul fără celălalt nu coexistă. Așa se percepe de aici, de unde văd eu. Este dualismul la nivelul Maxim. maxim, da? Da, întotdeauna va exista o contracarare pentru că cantitatea de minus este mai mare decât cantitatea de plus. Asta nu înseamnă că nu se face față, ba da, tot timpul va exista ceva care să vină să contracareze în acest univers, nu vorbesc de Terra aici, în univers. Indiferent ce formă poate să zicem, cum știm noi, umanoizi de pe toate planetele, tot timpul va exista o contracarare împotriva acestei roi invaziv, a unui virus. Se numește virusul, poate fi vizibil și poate fi invizibil în funcție de optică și prin ce spectru poți să vezi. Dar, într-adevăr, la nivel microscopic arată ca un virus. De asta se vede și ca un roi. Este ca un virus. Este Așa ca am un văzut. roi, fiindcă se Așa arată. Este reproduce. așa. Ia orice formă. Nu se... Da, se multiplică virusul. Dar totdeauna acest virus caută gazdă. El nu poate să existe decât și să manifeste decât prin host, îmi vine gazdă continuu. Nu contează, gazdă să fie. Știi Vorbești despre energie. Da. Dar Cum se arată ca un alimentează? virus. Cum se alimentează Găsește o gazdă. Gazdă. Da. Și transformă. Deci vorba despre o transformare. E vorba de în momentul când găsește o gazdă, îi transformă optica și vorbim de gândire, da, să zic. Ei intră foarte mult pe corpul mental. Nu vorbesc de un uman. Eu îți dau un exemplu din univers, cum s-a întâmplat mai, așa, în care s-a găsit un umanoid, o formă umanoidă, o conștiință. De fapt, au vrut să posede o conștiință, da? Observ că în momentul când virusul intră în contact cu conștiința are o luminozitate și o vibrație, virusul a intrat. Am spus că niciodată minusul nu este cu plus și fără plus și invers, pentru că se atrag unul pe celălalt. Observ că în momentul când a intrat în conștiință, s-a schimbat brusc, cum am spune noi, optica, perspectiva, percepția, vederea. Vezi prin virus, adică îți ocupă partea mentală, să spunem, adică ce a ocupat conștiința și după aia apare, într-adevăr, există conflictul constant între a fi eliminat virusul, doar că este o luptă continuă în interior, în această conștiință, dar conștiința nu mai creează doar într-un mod benefic, ca să înțelegi, creează întotdeauna în dualism și poate să creeze un singur lucru doar cu ambele valențe, agresivitate și bunătate, sau cum să o definesc, liniște. Deci există într-un singur produs ce poate să creeze, apoi acea conștiință
ambele valențe, pentru că este deja viruxată conștiința de acest virus și a creat prin. Deci totdeauna acest virus caută o gazdă. Gazda fiind o altă formă de energie cu plus, nu cu minus, ca să poată să supraviețuiască. Se poate răspândi exact ca virusul în orice formă de energie cu plus și și nu numai că ei se multiplică, că oricum se multiplică, deține, cum să zic, controlul. Pentru că materia asta neagră este mai mare cantitativ decât energia cu plus a conștiințelor și nu mai contează. Ai spus despre energie de culoare neagră, antimaterie. Da. Este anti-absolut, energia anti-absolutului Este pe care noi îl cunoaștem? fără, în momentul când te duci în jos de tot, la un minus absolut, nu există nici gravitație, nici vibrație. Este o întunecime în care zici că ai intrat într-un vid, nu mai există pulsație. Iar ea nu poate să existe ca și decât dacă iese de acolo, ca să se poată mișca și să reproducă, îi trebuie să se lipească de o energie și cu o vibrație mai înaltă, cu plus. Este un alt univers, ca să înțelegem, în care energia de acolo, adică anti-univers, cum am zis eu, antimaterie, energia de acolo așa arată. Și atunci, întotdeauna, în orice formă, fiind formă de energie, va exista o fisură în care trebuie să iasă la suprafață. Exact cum iese sămânța la suprafață și încolțește și își creează loc, așa și energia își creează loc să intre în altă parte, în alt univers, pentru că se simte. Adică avem antimateria, universul acesta unde nu există vibrație, pulsație și este acest întuneric absolut și vid, iar paralel sau vis-a-vis, cum vrem să o vedem, există energia pulsatorie și vibrațională, care noi o putem defini mișcarea atomică a Universului, nu vorbesc de creația planetelor, ci de acele energii care sunt cu o valoare vibrațională cu plus, care creează, care se mișcă, care pulsează, care e luminoasă. Se creează de aici, din antimaterie, totdeauna se va găsi o breșă în care să iasă. De ce? Pentru că se simte, ca și cum simt și vreau să mă duc către acolo. Nu energia cu vibrație înaltă se duce către antimaterie, ci invers. Caută să... Înțelegi ce spun? Da. Caută lumina. Exact cum am definit sămânța din interiorul pământului, caută să iasă la suprafață și își creează singur loc, creează breșa. Și atunci de ce? Pentru că simte, percepe lumina. Dar referitor la cum arată, este ca un virus care viruxează o energie, ceea ce știm noi în prezentul de aici și la mentalul și vocabularul nostru ca și conștiințe. Conștiința poate fi o energie și fără, doar ca informație și poate exista și fără materie în univers. Această energie este informată? Este un program? Are careva programe fixe? Nu, la momentul de acolo nu există o programe. Există, din moment ce este antigravitație, antimaterie și este pe întuneric și pe minus, este întunericul absolut și are valența pe minusul absolut. Adică tot ce știm noi, toate fațetele absolute a unui negativ, a unui malefic, a unui rău. Noi definim totul și dăm un sens prin cuvinte ca să putem să înțelegem. Tot ce înseamnă totul pe minus, le regăsim ca și, noi spunem informații, eu le percep aici valențe. Sau poți să spui, de exemplu, la o conștiință poți să-i zici caracteristici.
Da, sunt caracteristici. Tot ce în univers, că e persoană, că este pe Terra, că este pe o altă planetă, se manifestă partea de minus, adică de întuneric, de răutate, de agresivitate, de maleficitate, de atrocitate, toate aceste caracteristici și valențe sunt datorită acestui virus care a împânzit acest univers. Și nu numai. Sunt atâtea universuri paralele care ei încearcă și își fac loc. Ideea este în constantă în acest univers că atomul întotdeauna pulsează și el are valența asta de a se multiplica și de a contracara, indiferent cât întuneric încarci într-o particulă de lumină, adică nu îl încarci în interior, îl încarci pe exterior, înțelegi? Că așa este sferic. Și atunci el nu înseamnă că nu poate să ducă sau nu va exista. Atomul niciodată nu poți să-l stingi. Pe când întunericul nu are lumină. Lumina atrage întunericul. Asta s-a întâmplat. Vorbeai despre fisură prin care a trecut. În univers, breșe, da. Și au creat-o. Pentru Au creat-o? Da, Cine au adică creat? nu este o persoană. Nu este o entitate, atât cât este doar o energie, o masă, este un univers, ca să zicem. Cuvântul univers este un cuvânt ca să pot să explic, care îl folosesc să-i dau un sens și o conotație. Este o energie care era la bază, jos, este numai întuneric și ea are și ea o mișcare mai lentă sau mai puțin lentă, automat, unde simte că în altă parte se percepe o pulsație, întotdeauna se va duce către și creează breșe se creează acele găuri de vierme prin care ei această energie intră în altă parte. Cineva valorifică... Universul oricum se mișcă, indiferent că este cu plus, cu minus, toate au o mișcare, o dinamică și întotdeauna există că sunt formă de portaluri, cum le știm noi, că sunt găuri de vierbe, cum le știm noi, că sunt fisuri, că sunt breșe, se numesc, mai sunt și, cum să zic, falii temporale, adică datorită mișcărilor din univers. Ceea ce știm noi când se întâmplă o falie temporală arată în univers ca un fel de fulger, știi, așa arată, se întâmplă. Este o dinamică a forțelor naturale ale universului. Acest fulger formează aceste fisuri, da? Exact, dar sunt mișcări și fulgerul este exact când se întâlnesc două polarități, poate fi cu o valență mai mică diferențială. Între un plus 20 cu un plus 10 și în contact, exact ca la nori, înțelegi? Și atunci se întâmplă un fulger. Dar e și datorită mișcărilor din univers. Cine valorifică această energie? Care? Antimateriei. Tot ce înseamnă, nu e vorba de a valorifica, decât noi, ce pot să spun este că virusul acesta arhonic, cum îl știm toți, arhonii pot lua orice formă și nu numai forma care o știm noi, cei care suntem pe sfera aceasta, cât și mintea arhonică sau virusul arhonic se regăsește în toate dimensiunile, pot să spun, mai de jos și în tot ce înseamnă entități cu vibrație foarte joasă. Adică virusul a pus stăpânire pe aceste forme care noi le definim entități. Nu e, cine, cum ai pus întrebarea, exact toate entitățile. Știi că se știe că au o inteligență, dar este o inteligență pe minus, nu au o conștiință și atunci ce fac? Fac orice să supraviețuiască și să se multiplice. Un virus se multiplică de 100 sau de 1.000.000 de ori decât o conștiință. Și mai rapid, am vrut să spun. Dar totdeauna printr-o gazdă. De-aia se caută o formă de lumină. Printr-o gazdă.
De-aia reptilienii se mulțesc ca gândacii, pentru că dacă ai văzut, am spus cum arată bug, am zis prima dată la început, până am văzut la nivel microscopic că este ca un virus. De aceea toate entitățile care nu au conștiință se multiplică foarte rapid, dar și pun stăpânire. Au această caracteristică de a poseda și de a pune stăpânire și atunci manifestul, întotdeauna vezi manifestul negativului, manifestul răului. Are vreo locație această substanță neagră? Nu, stai așa, să facem o diferențiere. Eu până acum am vorbit de această energie virus, de această energie care putem să o definim minte arhonică sau inteligența arhonică, iar cealaltă materie, că mă raportez la materie în sine, adică are densitate, are greutate, are să spunem, o viscozitate, arată ca un petrol sau ca o smoală mai fluidă, mai mult ca o smoală mai fluidă, ca o curgere. Aceasta este o materie care este adusă, se regăsește și pe Terra și observ în planete sau stele sau asteroizi care sunt în dimensiuni cu o vibrație mai joasă și care conțin, cum să spun, ca un metal, ca această viscozitate există în aceste planete și nu doar în Terra. Mai există. Ea este o materie care o poți modela, o poți informa și o poți trimite tot să ocupe o gazdă. Dar când vorbim de materia respectivă, asta cu viscozitate și densitate, atunci când este informată și trimisă, este folosită și în tehnologia de implanturi, adică se poate da să fi înghițită, atât de mult se folosește pentru că este informată și programată. Și atunci îți schimbă tot sistemul, o să spun, locativ, la nivel de limfă, la nivel de celulă. Vorbim de fizicitate și de materie. Nu are legătură cu ce am expus mai devreme, cu mintea arhonică. Asta e altceva. Black goo, materia neagră, ea există. Și este o mare bătălie pe ea, pot să spun, pentru că pe Terra nu se găsește în cantitate foarte mare, ci în alte locuri în univers, nu cu dimensiuni foarte înalte, ci dimensiuni mai joase. Faptul că cercetătorii, astronauții și tot ce au dat pe media doar cum să zic, tot într-un tipar și că sunt atâtea stele și atâtea planete cu un nume, nu înseamnă că cele din dimensiuni și vibrații mai joase nu există. Este acea materie neagră care nu este observată de astronomi? Nu s-au dus acolo pentru că le este frică, pentru că nu au control asupra... Le e frică lor personal. Ai spus o programează. Cine o programează? Ea poate fi programată în funcție de ce se dorește a se face. Cei care o folosesc. Cine o folosesc? Ei, dacă se folosește inclusiv în vaccinuri și inclusiv în medicamente și în orice, deci cine poate să o folosească? Mă refer pe Terra aici. Acum să vedem ce vede și Cătălina. Cătălina?
Eu vedeam acel roi de care tu povesteai, cum lua forma și se manifesta ca exact aveam vizualizarea unei pilituri de fier care este atrasă de un magnet. Mhm. Și atragerea asta se făcea exact pe polaritate. Adică cu cât era magnetul, lumina mai puternică, cu atât atragerea era de intensitate mai mare și volum mai mare. Asta e când povestea pe partea de universuri. Iar acum la partea asta fizică, de materie, eu o văd ca pe o energie care există și care văd cumva că este ca un potențial de a fi folosit într-un scop pe care doar mintea umană îl dă. Deci eu aici nu văd ca și cum ar avea inteligența proprie. Are inteligența ei, dar nu simt că se manifestă pe Terra de sine stătătoare. Oamenii, o folosesc, o manipulează, o informează și o utilizează în scopurile proprii. Este cineva care conștient o folosește? Da. Exact cum spunea și Elena, o văd folosindu-se pentru o programare la un nivel celular de care omul nu este conștient. E ca și cum ar intra în structurile lui și puțin câte puțin este programat cu ceea ce a fost introdus. E ca și cum ar fi ca o robotizare, îmi vine să zic. Ca Oamenii un singurul, nanobot seamănă. Totodată, da. Mhm. cineva inconștient o programează sau o programează cineva conștient? Atâta timp cât sunt reptilieni cei care o folosesc, înseamnă că acolo nu există conștient. Ei așa sunt, că noi îi vedem ca și umani și că îi considerăm ca o conștiință, atunci putem spune, în funcție de cum vedem, dacă o fac conștient. Deci este și. Este ca și cum ar face o experiență, deci nu vede polaritatea că este ceva rău, știi? Pur și simplu o fac. Suntem control. afectați cu toții de această materie, antimaterie. Stai așa, să facem o diferențiere. Materia este cea care se folosește, asta cu viscozitate, în diferite scopuri, sub diferite forme, în tehnologia de implanturi, în vaccinuri, în anumite medicamente, în anumite seruri, cu scopuri malefice, pot să spun, de control, iar antimateria, care nu are materie, adică este doar un virus, vorbim de celălalt lucru, să facem o diferențiere, nu ai cum să pui mâna. Ea orice formă este o inteligență. Și răspund la întrebarea dacă suntem toți afectați de acest virus, la nivel de conștiințe în tot universul, se regăsește, da. Atâta timp cât ești într-un univers cu dualism în care, cum să spun, negativul, întunericul există și coexistă, sau îți poți da seama de acele persoane și, cum să spun, vorbim de Terra aici, să mă raportez,
unde există interferență foarte puternică la nivel de rasele reptiliene, draco, insectoizi, acolo există în conștiința respectivă acest virus la nivel de ADN. Nu celular, ADN energetic. Adică în conștiință. Da, este viruxat, ca să spun așa. Dacă ai spus despre ADN, avem și noi în ADN? Dacă stăm pe Terra și toată Terra e cum e, cred că ne răspundem singuri. Fiecare trage concluzie și aici nu dau un răspuns la nivel de noi persoane, am dat per total. În general, da. Da. Acum să vadă și câtă ce vede ea. Cătălina? Simt că fiecare persoană, mă refer la Terra, fiecare persoană are, într-o proporție mai mare sau mai mică, la legătura aceasta cu conștiința în care acest Black Goo există. Ideea este că, într-un fel, se intră într-un conflict, îmi vine să zic, între un fel de luptă între ceea ce se întâmplă la nivelul fizic și ceea ce se întâmplă la un nivel de conștiință. De aceea văd persoane care, prin creșterea nivelului de conștientizare, ajung să-și dea seama de acest virus care există în sistem și lucrează pentru a-l scoate din sistem. În Acel sistemul parazit personal, acel parazit care trăiește în mintea tuturor. Mintea, ce este mintea? Este acea conștiință, da? Ce este parazitul? Este cel care a pus stăpânire pe o gazdă, da? Și pe ce a pus stăpânire? Exact cum am dat mai devreme, pe conștiință. Și atunci pune stăpânire pe conștiință și tu crezi, iau o persoană fizică, crezi ceea ce crezi prin ceea ce vezi, da? Da, ce efecte are? Se distorsionează realitatea, modul cum gândești, emoțiile, ți le amplifică, totul pe negativ. Plus fizicul. Logic că are o reflexie, că dacă pui virus în conștiință, ce se întâmplă? Alterarea conștiinței. Dacă e parazit, el trăiește prin tine. Eu nu spun că nu mai ești tu, ba da, dar este în continuu un conflict interior, vorbim la nivel de individ aici. O transformare, da. Și închipuiești ce poți să manifesti. Și atunci de aici s-a tot creat și matrixurile, de aici există și atâta suferință, că în fiecare este, cum să zic, până a elimina parazitul la nivel de conștiință, este o luptă continuă. Soluția este de a mări nivelul de conștientizare pentru a scăpa de controlul. Prima soluție este să spui întrebări. Da. Adică nu, hai că... Nu să stai așa, să pice tot. Da. Adică în momentul în care vezi că ceva... Să devii conștient de tine. Da, exact. Când devii conștient de tine, începe un proces care poate duce la eliminarea parazitului. Dar este un proces și depinde de fiecare individ. Da, este o muncă. Această vaccină care a fost, să spunem... Acum ne ducem la materie. Ai spus că a fost informată cu așa ceva, cu antimaterie, da? Nu toate. Dacă tu faci o referire la vaccinurile care au fost în pandemie. Da, la ele fac Doar referință. 2, nu toate 3. Dar este camuflat printr-o altfel de... În interiorul acelui ARN se găsește o micro particulă când s-a creat acel vaccin pentru controlul
nu neapărat al minții, al conștiinței, cât modificarea ADN-ului la nivel celular. Iar aici se modifică din punct de vedere ADN-ul fizic, nu ADN-ul energetic. Au vrut ei să bată în ADN-ul energetic. Repet, memoria nu se șterge a unui ADN energetic. Indiferent cât ar face, dacă în toate sesiunile a reieșit că fiecare parte subliminală sau conștiință își aduce aminte, deci nu au reușit nici până în prezent cu tot ce au tehnologie, indiferent de unde vii, nu se șterge. Se poate anihila, se poate bloca, nu? Bloca, asta e altă poveste, dar nu se șterge. Alimentarea pe care o avem conține și ea. Mâncarea? Da. Depinde, e mult prea scumpă materia asta ca să poți să o bagi în toate. Nu toate companiile își pot permite să cumpere la piața neagră această lucru. Ți-am spus că pe Terra nu prea se găsește în proporții foarte mari. Este în proporții mai mică. Din ce se observă, am spus în ce se folosește, cât și se folosește foarte mult în serviciile secrete pentru a face pe alții să vorbească, să extragi informații pentru starea de tranquilizare, altfel. Este mult prea scumpă. Cum a ajuns pe Terra? Există, este o materie, este aterei. Este aterie. Pentru că am spus că toate planetele, formele de materie, că toată lumea, dacă spui planetă și stea și mai spui și altceva, știi ce poți să definezi cu un pietroi, care este un cuvânt care poți să-l aloc a ceea ce văd, să poată să se înțeleagă, că nu are o dimensiune și o formă perfectă și nici o dimensiune foarte mare, adică este o materie, da, dar în interior și atâta timp cât se află în dimensiunile mai joase, vei găsi anumite aliaje, metale, orice, da? Și atunci se poate regăsi și acest lucru. Atâta timp cât se găsește în interiorul, să spunem, planeta noastră, și acea lavă, așa se găsește și partea asta întuneric. Ca minereu, nu? Exact. Face parte din compoziția naturală a planetei. Că este mai puțin, da, că s-a putut cerceta și verifica. Are și zici că este câteodată când te uiți, zici că e gelatină, de aia se mișcă cum a văzut-o și Cătălina, ca aia pilitura de fier, dar este neagră, neagră. Are vreo legătură petrolul cu ea? Seamănă, dar nu răsare. Seamănă ca și culoare, seamănă că se extrage tot din adâncul și pământului, dar nu se regăsește peste tot. Petrolul, comparativ cu asta, da, se regăsește peste tot. Și totuși, unde se regăsește? Ai spune undeva unde nici tu nu poți să ajungi. Acolo unde există acele nu tuneluri, unde trăiesc entitățile astea reptiliene și nu ies la suprafață. În acele tuneluri. Dimensiuni. Păi, dar eu vorbesc pe Terra, în interior, în interiorul Terei. Dimensiuni negative, nu? Nu dimensiune, pentru că e Terra. Noi suntem într-o dimensiune. În adânc, vreau să spun. Cătă, tu cum vezi? Când povesteai tu, mi-au părut tot așa niște exploatări cumva miniere, dar sunt folosite pentru a extrage niște zăcăminte care noi le-am spune uzuale. Iar din acele zăcăminte, printr-un proces, se ajunge la o
la extrage, dar este o parte așa infinitesimală, adică super, super puțin față de... Și parcă îmi vine să zic că ceea ce se folosește acum la nivel de informare de vaccinuri sau așa, a fost un fel de întâmplare, adică s-a observat că în zona aceea de extragere se întâmplau anumite fenomene la cei care extrageau și au studiat ce se întâmpla și au izolat cumva compusul ăsta care îl folosește după aia, îl purifică din ce în ce mai mult și ajunge la esența lui. Oricum este comparat și cu ce este adus din altă parte din univers, de extraterestri. Că dacă seamănă, știi, că mai e comparat. Mai sunt și această materie neagră, Black Goo, mai este adusă și din afară, în capsule. Da, asta e cumva o denumire generică pentru tot ceea ce se poate informa. Da, dar ca să facă o diferențiere între ceea ce știm noi, petrolul, și materia asta, ai spune că e gelatinoasă, dar nu este? Are o viscozitate, are o stare de lichefiere, are o densitate, are culoare, nu are miros, se pliază unde o pui și în momentul când o îi formezi, este ca apa, știi? Și apa se îi formează. Preia comanda, ca să zic așa. Ai spune că e tot ca o formă naturală, dar de inteligență. Nu are are o memorie, ai spune că automat când o informezi înseamnă că are memorie, dar doar pe o comandă. Ca să înțelegi tu, doar pe o comandă. Da, adică este ca să zic așa, ca o masă în care poți să introduci orice, iar în momentul în care ai introdus, începe să execute. Este vreo legătură dintre intelectul artificial și Black Goo? Nu. Seamănă. Nu. Eu nu văd legătură directă. N-ai nicio treabă. Informația care este despre Black Goo în mass media este adevărată? Da. Atât cât s-a putut, da? Nu înțeleg Ce scop această informație este dată în mass media? Păi da, nu există un scop anume decât de a fi informat. Oricum, este degeaba s-a dat. La nivel de conștiință, e că a trecut undeva pe aici. Efectul este foarte minim, da? Egal cu 0, pot să spun. Foarte puțin. Informația a fost atentă. Câte conștiințe au fost atente? 0,01%. Restul, între ale lor fiecare. E mai ușor să nu crezi, să mergi pe ceea ce nu există, nu e adevărat, nu s-a pomenit. Prostiile astea. Limitate. Noi suntem în stare, noi personal suntem în stare să conștientizăm faptul existenței acestei materii? Din moment ce am ajuns aici, cred că ai conștientizat mai de mult, nu de acum. Că ea există. Nu este la îndemâna oricui. Ea există. Putem informa cu rezultatele acestei investigații oamenii?
Pe asta facem, dar depinde și cine are urechi să audă și la nivel de conștiință unde se duce. Că poți să o auzi informația și să treacă pe lângă tine. Și mâine să nu știi sau peste o săptămână e la și altele. E la alții, nu-i la mine. Ca și filmele care multe filme dau adevăruri băgate sub o imagine. Exact. E la SF-uri. Nu vorbim de conștiințe mari, nu. Are un impact asupra câtorva din conștiințe. În rest, nu e prima dată când se spune. Cătălina, ce mai putem spune despre această materie, despre Black Goo? Îmi vine să zic că nu este așa de neagră pe cât pare. Adică negreala și răul care se manifestă în momentul în care este informată nu este de la ea, este de la cel care face. Exact, că poți să o informezi și cu altceva. Acel care o vrea să o perceapă, da? Sau cine intră în contact cu ea. Eu am văzut mai devreme, de exemplu, dacă e o picătură de această materie, o informez pe pozitiv, să combată o celulă canceroasă, o face. Îți dau un exemplu așa, aleatoriu. Dar, de obicei, e mai ușor și mai la îndemână să informăm pe negativ. E ca și Mercurul, că până la urmă Mercurul, uite-te, îi seamănă. Cătălina, dacă te uiți, seamănă foarte bine cu Mercurul, pentru că Mercurul are altă culoare, argintie. Ăsta are o culoare neagră. Mercurul la fel poate fi informat. Că are o toxicitate Mercurul. Comparativ cu această materie, nu are nicio toxicitate. Și vine să zic că Mercurul se elimină și materia asta nu se elimină. Nu se elimină, da. E aparent mai fără toxicitate, dar devine mult mai toxică prin programele Rămâne acolo. Care... Nu o poți elimina natural. Păi, comparativ cu Mercurul, se poate elimina. În momentul în care ai inserat într-un corp această materie, nu mai elimini. În momentul când bagi Mercur, se poate elimina, ca să vezi și tu diferența. Ăla e argintiu, poate fi informat și pe plus și pe minus, dar are toxicitate și mai mult pe minus, pentru că pe plus e foarte puțin. În schimb, asta nu are. Poți să o informezi și. Soluția este pentru a o reprograma pozitiv? Nu este soluție. În momentul în care tu o ai în corp deja programată, nu îi schimbi informația. Pentru că ar trebui eliminată. Dar dacă nu se elimină natural, rămâne în corpul fizic.